Bine v-am găsit, dragi prieteni, sunteți pe canalul Suzuki Ignis Hybrid. Astăzi avem într-o emisiune specială 10 motive pentru care să devii posesorul acestei mașini, Suzuki Ignis Hybrid, mild hybrid, un hibrid de mijloc. Mild hybrid este tehnologia hibrid care nu invocă încărcarea bateriei mașinii de la o priză, de la un producător de electricitate. Deci motorul electric are o baterie separată față de bateria motorului, care este încărcat cu ajutorul unui generator, cu ajutorul unui dinam, în timpul mersului motorului pe benzină. Deci Suzuki Ignis Hybrid deține această tehnologie, o tehnologie modernă, o tehnologie care eficientizează consumul de combustibil, o mașină modernă. Și în emisiunea de astăzi noi facem această prezentare, oferim 10 motive pentru care să cumpărați un Suzuki Ignis Hybrid, un SUV de buzunar, o mașină de oraș, accesibilă. Practic, primul motiv de pe această listă alcătuită din 10 puncte ar fi că este cel mai ieftin hibrid de pe piață în 4 portiere. Deci este un crossover, un SUV de oraș, un SUV mic, are o gardă la sol de 18 centimetri, deci puteți ataca gropile, bordurile, denivelările. Este considerat o mică mașină de teren și în străzile pe care le avem noi în România, acest lucru este un avantaj. Deci, cum spuneam, cel mai ieftin hibrid de pe piață. În momentul de față, în România, nu puteți să cumpărați mai ieftin un hibrid cu 4 portiere. Deci înțelegem prin 4 portiere o mașină pentru o familie cu 4 persoane. Deci accesul la mașini hibrid în 2 portiere ar facilita intrarea și ieșirea mai anevoioasă din mașină. Pasagerul din față trebuie să coboare, să dea spătarul la scaun, pasagerul să intre pe locul din spate, după care se urce iar pasagerul din față. Deci avem aici un hibrid cu 4 portiere, ceea ce reprezintă un avantaj major. Este considerat o mașină de familie, este trecută cu 5 locuri în certificatul de înmatriculare. Numai cele 4x4 au 4 locuri în certificatul de înmatriculare. Deci, cum spuneam, este un hibrid cel mai ieftin de pe piață. Dacă doriți să cumpărați un hibrid, acesta este la cel mai mic preț oferit de dealerii de la Suzuki. De fapt, compania Suzuki este renumită pentru raportul preț-calitate, mașini mici, consum mic, preț mic, întreținere mică. Al doilea avantaj ar fi că acest mini-SUV de oraș, acest hibrid, este fabricat în Japonia. Deci este o mare favoare chestia asta din prisma lucrătorului japonez. Este un mare avantaj pentru că japonezii au o cultură a muncii, o filozofie de producție de înaltă calitate, au eficiență în ceea ce fac. Este chestia asta pe care o are muncitorul japonez cu punctualitate, rigorozitate, toate șuruburile sunt puse la locul lor. Deci, comparativ cu industria europeană sau cea americană sau cea asiatică, mașinile făcute în Japonia au această închegare per total, acest lucru bine făcut. Japonezii sunt renumiți internațional pentru
produsele de înaltă calitate și produsele lucrate cu simț de răspundere. Deci un mare avantaj este că această mașină nu este produsă în Europa, cum cred mulți, este produsă în Japonia. Cel mai ușor lucru de verificat este să vă uitați la seria caroseriei, care începe cu litera J de la Japonia. Deci primele 2 sau primele 3 litere dintr-o serie a caroseriei la orice mașină indică țara de proveniență, țara unde este fabricat acel autoturism. Deci în cadrul nostru avem la Suzuki Ignis prima literă J mare de tipar, fapt care confirmă fabricarea ei în Japonia. Până acum câțiva ani, până în 2015 aproximativ, acest model se făcea în Ungaria, la uzinele Suzuki de lângă Budapesta, și din acea perioadă japonezii au luat hotărârea ca Suzuki Ignis generația a 3-a să fie fabricat în Japonia. Deci un mare avantaj pentru cumpărători. Pentru că muncitorii japonezi sunt atenți la detalii, sunt complexi, sunt conștiincioși. Deci toată această filozofie a muncii își pune amprenta asupra oricărui produs fabricat în Japonia. Pe locul 3, al treilea motiv pentru care recomandăm achiziția unui autoturism Suzuki Ignis hibrid ar fi motorizarea excelentă. Deci avem un motor de 1,2 litri aspirat, 16 valve, bloc motor de aluminiu, un motor, aș spune eu, fantastic pentru vremurile în care trăim, un motor care japonezii îl fabrică de aproximativ 40 de ani. Deci încă nu vor să renunțe la acest model. A ajuns la generația 7-a, K12D. K12D este indicativul acestui motor de 1.2. Este un motor care merge 300.000 de kilometri fără intervenții absolut deloc. De fapt, el are o garanție de 100.000 de kilometri din fabrică. Este printre puținele motoare care au ungere și răcire variabilă. Deci, în funcție de ritmul de mers al motorului, el își face ungerea și răcirea în funcție de necesitățile motorului termic. Spuneam un alt motiv care are 5 uși. Este foarte important, acel haion, ușa din spate care se deschide vertical, transformă această mini-mașină, această mică bijuterie de oraș într-o mașină utilitară. Putem duce bagaje, putem extinde prin rabatarea banchetei volumul portbagajului, putem duce frigidere, putem duce mașini de spălat, saci. Românul e învățat cu diverse drumuri la țară să-și mai aducă pepeni, varză și alte legume în sezonul de toamnă, plus că mai care o scândură, mai care o mașină de spălat la un vecin. Deci, cele 5 portiere sunt foarte, foarte utile pentru o mașină mică. Și un alt aspect, așa ca o mică paranteză, portierele din spate se deschid la aproape 90 de grade, ceea ce nu prea întâlnim la alte tipuri de mașini, nici mai mari, nici mai mici, nici mai scumpe, nici mai complexe. Deci acel unghi de 90 de grade care îl face portiera din spate permite accesul cu cutii, cu bagaje, cu valize, ceea ce este o chestie pe care posesorul o întâlnește aproape în fiecare zi sau când pleacă în concediu sau când cară bagaje voluminoase. Este un avantaj. La punctul 6 ar fi garanția. Garanția acestui motor. Practic motorul nu are nevoie de garanție pentru că merge până la adânci bătrânețe. Fabrica oferă o garanție de 100.000 de kilometri, partea mecanică, inclusiv motorul, ceea ce
este mult. Eu cu acest autoturism am 80.000 de kilometri parcurși și n-am schimbat nimic la motor, dar nici la mașină. În afară de consumabile, ulei, filtre, n-am schimbat, n-am înlocuit, n-am modificat absolut nimic. Deci mașina este făcută să meargă 5 ani, 7 ani, fără nicio intervenție. Tehnologia hibrid presupune și o eficientizare a discurilor și a plăcuților de frână. Deci acestea se schimbă la un interval mult mai mare de kilometri față de o mașină normală, pentru că în momentul când ridicăm piciorul de pe accelerație, automat mașina intră într-o frânare progresivă ca să-și încarce bateria litiu-ion, bateria pe care o are motorul electric. Deci, practic, când ridicăm piciorul de pe accelerație, frânele nu intervin, discurile nu intervin sub presiunea plăcuților de frână. Probabil că ca posesor de Suzuki Ignis Hybrid o să schimbați plăcuțile de frână la 100 sau la 120 de mii. Ceea ce un alt posesor de altă mașină n-ar putea spune același lucru. La punctul 7 ne izbim de o chestie financiară. Pe lângă faptul că este cea mai ieftină mașină hibrid din lume, în 4 portiere, este și cea mai ieftină la consumabile, la schimburi, la taxe, la impozite. Deci avem un buget minim pe care mașina îl apreciază cu putere maximă. Nu este o mașină care prezintă costuri mari, ba din contră. În zilele în care trăim, sunt oameni, sunt familii care își doresc acest lucru, un cost cât mai mic la piese, la consumabile, la benzină. Aici facem din nou o altă paranteză. Motorul consumă 3,8 litri la 100 de kilometri. Motorul electric, acest sistem hibrid, duce la acest consum mic de combustibil. Deci, la 3,8 litri la 100 de kilometri, consum de benzină, este o mașină cât se poate de profitabilă din punct de vedere financiar. Pentru că, de exemplu, un Logan la aceeași categorie de preț sau un pic mai scump are un consum de 7-8%. Deci, iată că este o diferență. Sunt oameni care le place Logan, apreciază această marcă, dar Logan nu are cum să consume 3,8, pentru că are un motor mai mic, o caroserie mult mai grea și de aici consumă aproape dublu față de Suzuki Ignis Hybrid. La punctul 8 menționăm puține chestiuni de gabarit, pentru că este o mașină mică. Ne putem strecura în trafic, putem aborda o bordură, putem trece printr-o groapă. Este un mic SUV foarte înalt pentru dimensiunile caroseriei, are o cupolă foarte impresionantă. Este acea diferență între mânerul de la portieră și tavan. Este cu 18 cm gardă la sol. Puține autoturisme de oraș se pot lăuda cu această distanță față de sol. Deci să ai aproximativ 20 cm față de pietre, gropi, borduri, hârtoape, este un avantaj. De aici și denumirea de crossover, nu o să o găsiți, de exemplu, când vă duceți să asigurați autoturismul la asigurare, nu o să-l găsiți la categoria autoturisme. Este trecut crossover. Deci este un mini SUV, un SUV de oraș, care intră în categoria crossover. Deci nu vă speriați că plătiți și asigurarea o plătiți foarte puțin, rovineta tot așa normală pentru cel mai mic automobil, deci taxele și impozitele sunt minime. De la prețurile acestea încep să crească taxele la celelalte mașini.
O altă chestiune importantă, un alt motiv puternic să vă cumpărați Suzuki Ignis Hybrid este dotările pe care le are modelul de bază. Deci, cea mai ieftină mașină din gama Suzuki Ignis Hybrid vine cu niște opțiuni din fabrică, cu niște avantaje pe care celelalte autoturisme, celelalte mărci le oferă ca îmbunătățiri, ca bonusuri, ca pachete opționale. Deci, să facem o comparație, un Logan la același preț sau puțin mai scump vine în modelul de bază fără aer condiționat. Deci dacă vreți cel mai ieftin model de Logan, o să-l primiți fără aer condiționat. Aici la Suzuki Ignis, cel mai ieftin model, deci modelul de bază, fără nicio îmbunătățire, vine din fabrică cu aer condiționat. Deci, noi avem aici niște chestiuni de bază pentru care la alții sunt considerate mofturi. Pentru alții sunt considerate adevărate îmbunătățiri, adevărate mofturi. Ori aici la Suzuki Ignis avem acest aer condiționat, care este în modelul cel mai ieftin, modelul de bază. Avem aceste proiectoare de ceață, pe care, de exemplu, iar Logan nu le are. Avem acel bloc multimedia cu casetofon, USB, radio, digital, DAB, pe care nu-l găsim pe alte mașini. Sunt multe chestiuni care intră în acest pachet de bază, cel mai ieftin model, cum spuneam, și prezintă niște avantaje față de celelalte mașini care sunt mai scumpe, dar vin fără aceste dotări. Țin să vă reamintesc o chestiune pe care o au portierile. Portierile din față, deci stânga-dreapta, șofer și pasagerul din față, portierile din față vin cu o bară longitudinală, o bară care vine în lungimea portierii, o bară orizontală, ca măsură de protecție suplimentară pentru impactul din lateral. Această bară metalică nu o găsiți la alte autoturisme și nu la banii ăștia. Sau podul pedalier, deci ambreiajul, frâna și accelerația, în caz de impact frontal, se strâng, sunt retractabile, ceea ce vă salvează picioarele de la o fractură, de la o accidentare. Deci în caz de impact frontal, podul pedalier este retractabil, dispare sub bord, dispare sub volan. O altă chestiune care celelalte mașini din gama aceasta, ca SUV, ca un crossover, ca mașină ieftină, ca o mașină hibrid, chestiunile astea nu le găsiți. Sunt mici amănunte care pun în evidență anumite avantaje. V-am spus, japonezii practică prin toată gama Suzuki. Suzuki face și motoare de barcă, face și motoare de șalupă, și motoare de motocicletă, și componente de motoare de avion, și motoare de mașini. Marca Suzuki este redutabilă prin construcția motoarelor și după aia prin construcția de autoturisme, autovehicule. Dar au cel mai bun preț raportat la calitate. Deci, la un preț minim garantează o calitate maximă. Un alt motiv este așa, ca o mică atenție, ca să vedeți cam cum pun japonezii problema. În traficul urban, dimineața când pleci la servici sau te duci sâmbătă într-un weekend sau te duci în oraș, iei 5 persoane, ai 5 persoane la bord. O mașină este trecută în talon cu 5 persoane, 2 în față, 3 în spate. Ei, această mașină mică, acest hibrid, Suzuki Ignis Hybrid, are 7 cup holdere, deci are 7 locuri unde poți să spui parul de cafea sau sticla de jumate de apă plată. Sunt 7 locuri distincte unde fiecare pasager are locul lui, deci în portierele din față și în portierele din spate există acest cup holder unde poți să spui sticla, și la mijloc, pe consola centrală, unde este frâna de mână, între scaunele din față, este un cup holder în care încape o sticlă de 1,5 litri de băutură răcoritoare sau de apă plată. Deci
cam nu s-o găsiți pe nicăieri o mașină așa mică, cu șapte locuri în care tu să-ți pui sticla de jumate sau un pahar de ceai, un pahar de cafea. Sau un buzunar unde să pui și un pachet de șervețele. De ce nu? Este un spațiu de depozitare. Deci și acest amănunt face parte din viața noastră cotidiană și denotă că mașina Suzuki Ignis Hybrid este o mașină care corespunde unor așteptări modeste la prețul ăsta. Confirmă niște așteptări modeste, dar foarte, foarte utile și prezintă avantaje față de ceilalți competitori care încep să-și vândă mașinile la un preț mai mare decât acest model de Suzuki Ignis. Deci, dacă vreți o mașină modernă, o mașină cu multe facilități, o mașină cu multe chestii sensibile, cu aceste amănunte care pun în valoare per total autoturismul, vă recomand un Suzuki Ignis Hybrid. Față de Logan, ne întoarcem iar la Logan, Loganul încă nu are tehnologia hibrid, deci sunt acei 1500-2000 de dolari care fac diferența. Practic atât costă sistemul hibrid, sistem care ajută la o eficientizare a consumului, ajută la normele de poluare, ajută la costuri mai mici, deci mașina poate merge pe electric, calculatorul dirigează chestiunea asta, el ia hotărâre când merge și electricul. De obicei la încărcătură, la urcarea, de exemplu, când urcăm la deal, motorul electric cuplează și ajută motorul pe benzină. Automat, motorul electric contribuie la înaintarea mașinii, la acel surplus de putere, fără a crește consumul motorului pe benzină. Sau la o depășire. De exemplu, mergem cu 60 la oră și la un moment dat vrem să depășim un autoturism care este în fața noastră. Atunci avem o nevoie de o putere mărită. Apăsăm pedala pe accelerație, în loc ca motorul pe benzină să depună acel efort suplimentar, în așa fel încât să crească viteza și puterea mașinii, intervine automat motorul electric care ajută motorul pe benzină. Deci cu două motoare, practic avem un demaraj și o putere mult mai mare. Acest sistem, motor hibrid, motor termic, se află pe panoul de bord, deci sunt două săgeți care pe noi ne ajută să vedem cum sunt cuplate și în timp real cum merg cele două motoare. Deci sistemul hibrid este un sistem care aduce plus valoare mașinii, este un sistem modern, un sistem bine pus la punct de japonezi care, vă spuneam, sunt profesioniști în principal în motoare și după aia în autovehicule. Ei au probabil gama cea mai largă de motoare pe care o face orice producător. Deci, cum spuneam, fac motoare de barcă, motoare de motocicletă, motoare de camioane, de autoturisme, componente de motor de avion. Deci, în materie de motoare, băieții sunt foarte, foarte profesioniști. Deci, per total, acestea au fost cele 10 motive, niște motive principale, niște mari motive și tehnice, și financiare, și de tehnologie, care recomandă achiziționarea unui autoturism Suzuki Ignis Hybrid. Sunt 10 motive care vă fac viața mai ușoară la un preț mult mai mic față de cei care încep de la acest nivel și merg mai sus. Da, cum vă spuneam, sunt multe opțiuni de bază pe care le are modelul acesta,
care nu le au mașini mai scumpe și mai considerate mai cu mofturi. Deci, cam astea ar fi problemele menționate, cam astea ar fi avantajele, cele 10 mari avantaje. Vă recomandăm achiziționarea unui autoturism Suzuki Ignis Hybrid în condițiile de față, în vremurile în care trăim, când trebuie să renunțăm la mașini mari, la costuri mari, la chestiuni complicate care vin cu un preț mult mai mare față de modelul în cauză. Vă mulțumim pentru atenție, ne întâlnim într-o emisiune viitoare, ne luăm la revedere de la dumneavoastră, toate cele bune, numai bine!